Sechemul tarotului egiptean, arcana 11 sau arcana persoasiunii ori a puterii. Este celălalt aspect al lui Isis și anume Sekhmet sau focul lui Dumnezeu în lumea materială. O arcană a științei oculte, a abilităților mediunice și aici se eliberează de fapt energia procesului transmutării din alchimie. Este vorba despre manifestarea puterii Uniunii, este vorba despre puterea cuvântului ca și foc creator și pentru exerciții și alte informații te rog să urmărești linkul din descrierea acestui video. Ne vedem mâine!